În monitorul oficial de vineri 25 martie a fost publicată ordonanța de urgență care prorogă termenele de depunere a declarației cu impozitul pe clădiri datorat la bugetul local și termenele de plată ale impozitului pe clădiri, terenuri, mijloace de transport. O altă prevedere normativă foarte importantă se adresează unităților administrativ-teritoriale ce pot solicita împrumuturi pentru cofinanțarea cheltuielilor la proiectele susținute din fonduri europene cu termen de implementare 30 iunie 2016. Astfel, persoanele fizice ce dețin în proprietate la data de 31 decembrie 2015 clădiri folosite în activități nerezidențiale sau clădiri cu destinație mixtă au obligația să depună declarațiile de impunere până pe 31 mai. Persoanele juridice ce dețin în proprietate clădiri la data de 31 decembrie 2015 vor depune la Direcția de Specialitate Locală declarațiile de impunere până pe 31 mai. Tot până pe 31 mai, persoanele fizice și juridice ce dețin la data de 31 decembrie 2015 mijloace de transport radiate trebuie să depună o declarație pentru scoaterea din evidență de la Direcția de Specialitate Locală însoțită de documentele justificative. Primul termen pentru plata impozitului pe clădiri, pe terenul, respectiv pe mijloacele de transport către bugetul local, se prorogă de la data de 31 martie 2016 la data de 30 iunie 2016. Achitarea integrală a impozitului datorat pentru anul 2016 până la acest termen permite primirea bonificației prevăzută de Consiliul Local pentru plata integrală. Termenul era din nou 31 martie, s-a prelungit acest termen pentru ca toată lumea să poată plăti și să poată beneficia de clarificările pe care Ministerul de Finanțe le-a adus în ultimele săptămâni în privința noului cod fiscal și a normelor de aplicare ale noului cod fiscal. Toate aceste modificări intră imediat în vigoare după publicarea în monitorul oficial, așadar în cel mai scurt timp cu putință. Considerăm că prin asemenea facilități pe care le creăm, putem să nu mai avem presiunea la nivelul agențiilor fiscului, se poate face o plată civilizată și încurajăm conformarea voluntară la plată. În plus, purtătorul de cuvânt al Guvernului a menționat faptul că decizia Guvernului a fost influențată și de faptul că normele de modificare a codului fiscal, care aduc lămuriri în privința impozitării clădirilor atât pentru populație cât și pentru firme, au fost publicate abia luni, 21 martie, în monitorul oficial, iar termenul inițial de depunere a declarațiilor era 31 martie.